Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou episod din Stand-Off. Astăzi ne jucăm Stand-Off aici așa cu băieți. Deci bă, mă cam am enervat. Ia tu shotgun-ul, da, ia shotgun-ul meu. Nu știu dacă ce fac eu la băieții ăștia. Direct headshot. Dacă voi mă pușați cu AVM-urile, uite ce skin fain am pe shotgun, bă, am skin pe shotgun, bă. Dă-i din space! Din space ai dat-o, bă! Uite, dă-i din space! Așa jucați, fiți atenți, uite cu ce-i pușez eu, bă! Da! Direct! Direct! Lama gold! Bă, îți place graficul? Bă, dar uite-te cum... Bun! Deci mai enervați, așa jucați, da? Dacă vezi, armă din asta, da, uite, 2 minute. Ce și-o jucați, da? Atunci stai să joc și planting. Bomb has been planted. Ăștia secker. Că le dau eu, băi, uite. Deci aici mă duc, fii atent. Stai să mă duc. O file. Bomb has been defused. Terrorists win. De ce așa? De ce mi-a luat? De ce mi-a luat eu? Băi, a prins spate! Prin spate cu MP4! Sâpun, bă! Mamă! Dar tare, cum dacă ai făcut aia? Voi aveți hack-uri, asta e clar. Dar tare, ai și mă dat aia! Du-te, mă, și plantează, nu mai fi! Nu, lasă! Să mergem! Cât-i? Bă, acum eu, dacă vreau, uite, uite, dau aici. Dau aici. Vreți hack-uri, da? Hack-uri vreți! Vor hack-uri, bun! Dă-mi mie mereu casturile. Dă-mi mie mereu. Amele sunt rare. Bine, dă-mi-le, te rog. Facem un bag. Și eu le-am avut pe ăștia.
Și tu poți să sari. A venit 2 pe 1, nu? 2 pe 1. Deci dacă sunteți din nou, ușor să țin jur. Bun, stai! Stai să-mi ajung la fama, stați! Discutăm. Dar asta nu mă știu la tine. Bă! Apoi că-l montaj. Bă! Apoi discutai, stai! Atunci le dau pe ești. Mati, facem să mergem la Hai! și eu vreau, dar nu Bă, Andrei, treci încoa să facem nou un boom. Treci încoa. Ia-ți. Bă, hai repede, unde zic eu. Bă, hai aici așa, pune-te aici. Pune-te aici. Pune-te aici. Stai cu capul sus. Sar. Stai cu capul sus așa. Au mai La jos. 3, sărim. 3. Uita. Sari. Din nou. Hai, Nico, hai aici, Andrei. Bă, stai la bun. Bă, urcă-te! Așteaptă, când mai este acolo. Așteaptă. Counter-terrorists win. Deci vrei să te dacă intră în B. Hai că nu vreau eu pe rola. Deci, bă, Hai, hai să intrăm noi, vrei? bă, aici. Aici, te rog. Da, eu zi, mă. Counter-terrorists win. Ce exact? Bă, îmi iarna asta, te rog. Asta M16. Ce nu știu, ați betea. Păi asta! Ți-am luat... Nu, asta nu. Păi ia M16. Unde? Nu, iarna asta. Aici, hai. Hai să facem noi. Și eu tot 5 viața. Aveam 5 viață. Bă, hai să stăm acolo până zic eu. Bă, hai să facem bugul. Hai să facem bugul, dar nu. Hai acolo să încă. Bă, hai acolo la ei, dar nu trageți. Deci care o tras? Hai, Nathan. Stai jos. Bun. Stai. Gata. Nathan, stai. Stai acolo. 3, 2, 1 și...
Da? Așa jucați. Deci cât echipe sunt? Hai să mai facem o dată bagul, dar fără să ne omorâm. Bine, hai, mai facem o dată bagul. Bă, Andrei, cât ești cu mine dacă se scrie? Hai la tu, mă, bine. Dacă și voi. Fii atent, bă, fii atent, hai să-ți arăt. Uită-te, prin peretele ăsta pe de... Ăsta de sus, prin ăsta. Țară să fie de Bă, hai să... Deci urât bucați. Nu bine, hai. Stai. Stai. Du-te în față, du-te în față. Bă, aici nu putem! Fugi, fugi că vin! Hai după mine, hai după mine să le dăm baguri. Bă, hai aici. Bă, uită-te, bă. Deci dacă... Ce spamat! O, Nico? Nico, bă. Eu nu zic cum este. Deci ați văzut, băi, op, la 6 m-a bătut, bă, un pic diferență. Lasă-mă, deci, bă, fiți atenți, să-mi activez hack-urile acum. Fiți atenți. Deci fiți atenți, chat. Da. Fiți atenți, chat, că mi activez hack-uri. Să vezi, vezi cum sper. Să răzut ce se Eu fac! Vai că nu, bă. Dar nu zic. Nu. Am înțeles. Adică am eu fama. Dar vrei să nu fac, că e poate fi de la mine telefon. Nu, uitați-mă. Bă, te-ai băgat? Bă, nu-i care... Ce? Transferă-te! Ce faci aici? Transferă-te, că-ți dau kick. Da. Ce? Nu avem! 100! Cât... Iată câtă viață ai! Dar lăsați-ne! I-am dat cap și nu a murit, mai primit. Este așa pe loc. Dacă ești bot. Așa să încerci să vă mor. Bă, eu mor cu cuțitul. Deci dați-ne lamă, fiți atenți. Dăm la noi la spawn pe loc. Bă, haideți la noi la spawn și ne dați lamă, să vedeți. Uite ce spunem. Nu trage. Hai la noi și dați-ne lamă. Să ne la lamă. Sau VP-uri. Hai că așteptăm aici așa, dați-ne lamă, hai. Doi.
Ieșiți toți. Deci ați văzut, băieți și fete, ce am făcut. Și-o dat și-ai seama? Bă, hai că face fac normal. Nu mai se joacă, că nu ciudă. Ți ciudă sau de ce? Nu